am înțeles că de fapt mesajul și conceptul este cel care contează. Numele meu este Radu Ionescu Feher și sunt bucătar, fondator și proprietar al restaurantului Caiamul din București. Hai, carnea! Pot spune că am fost atras de bucătărie involuntar, fără să-mi dau seama, încă din copilărie, pentru că am fost răsfățat culinar de către bunica mea, care întotdeauna îmi pregătea câte ceva foarte frumos și foarte bun de mâncare, dar niciodată nu am gătit alături de ea. Însă știam că la nivel de subconștient mâncarea bună se afla acolo, în bucătărie, alături de ea. Și de aceea reprezenta cumva un simbol pentru mine. Și apoi, să spun, la Londra s-a întâmplat această surpriză, pentru că am început să gătesc mai mult din nevoie, Londra fiind un oraș foarte, foarte scump, am început să gătesc acasă, pentru mine, pentru partenera mea și să fac fotografii, să le trimit părinților. Bineînțeles, toată lumea a fost șocată, pentru că eu până în momentul respectiv al perioadei de facultate nu am fiert un ou. Și toată lumea, tu gătești, dar de ce și cum și de unde? Și mi-am dat seama că îmi place foarte mult, pentru că era o latură creativă și puteam să mă exprim liber. Și mie întotdeauna mi-a plăcut chestia asta, de libertate în gândire, libertate în a face ce simt, în a face ce gândesc și în a face ceva cu mâinile. Și mi-a plăcut foarte mult. M-am îndrăgostit cumva, fără să-mi dau seama, și acolo am interacționat cu bucătăria, să spun așa, pentru prima oară în mod direct și în mod onest. Dar eu eram complet nepregătit pentru ce urma să fie. Te-ai uitat vreodată la Papai? Hai, culoare, nu da mă. Cerc. Nu neapărat, noi mi-a arătat-o. Când am fost prima oară într-o bucătărie, am visat să am propriul meu restaurant, pentru că știam că propriul meu restaurant vine la pachet cu factorul principal de libertatea de exprimare. Pentru că nu în fiecare zi și cu fiecare ocazie întâlnești un head chef sau pe cineva care să-ți lase această libertate deplină, să te exprimi în farfurie și dincolo de ea. Așa că mi-am dorit foarte mult lucrul ăsta, cum mi-am dorit foarte mult să influențez industria locală din România și să aduc un plus valoare cât îmi permiteam eu și creativitatea de atunci să o fac. Însă da, am visat întotdeauna să fie un restaurant și am avut foarte multe reacții destul de puternice. Una memorabilă, aș putea spune, a fost în momentul când am deschis restaurantul și cred că în primele săptămâni, prima sau a doua săptămână, au venit câțiva oaspeți, era închis la prânz pentru că aveam program 12-3, 3-6 era închis, de la 6 deschideam pentru cină și au tras de uși, eu m-am dus, bună ziua, numele meu este Radu, bine ați venit la Caiamul, din păcate suntem închiși, dacă vă pot ajuta cu o rezervare. Și mi-a spus, cum sunteți închiși, că de-abia ați deschis? Zic, da, suntem închiși între ora 3 și ora 6 pentru a pregăti cina. Pleacă înapoi la Londra cu figurile astea, unde te crezi? Suntem în România, ce crezi? Atâtea figuri, arfe, arogantule. A tântit ușa, m-am și speriat, m-am întors în bucătărie. Și apoi cred că s-au dus undeva la un magazin din jur, au luat câteva roșii, au aruncat în geam și acolo au rămas pur și simplu și ele și eu șocați de această reacție. Bineînțeles că am fost tragic impactat de acest eveniment și aproape în dorința de a vrea să plâng, cineva drag mi-a spus să bucură-te, stârnești reacții, ele sunt pozitive, sunt puternice, sunt negative, sunt puternice, indiferent cum sunt, embrace them. Și asta te va face mai puternic, pentru că nu poți să fii pe placul tuturor și în momentul când vei fi pe placul tuturor înseamnă că sigur faci ceva greșit. Și cumva rămân cu mine cuvintele astea, pentru că și astăzi, după 6 ani, în continuare sunt oaspeți care pleacă nemulțumiți sau foarte supărați sau foarte nervoși sau
nu știu, poate nu am vibrat. Și înțeleg, pentru că, repet, mâncarea este subiectivă, totul în jurul nostru este subiectiv. Și dorința mea este să fac pe plac tuturor, dar de multe ori știi cum e, când îți faci planul, Dumnezeu râde. Canelonii și alea cum sunt? Ăsta... Da, ai văzut cum am pus-o. Dar mai cer, Dar mai compact. Stilul meu culinar s-a schimbat radical. S-a schimbat radical când am venit. Eram atât de ambițios să arăt tot ce am învățat, tot ce știu, tot felul de rachete, avioane, trimise în spațiu, vedeam tot, adică era un meniu atât de dezechilibrat, atât de haotic din punct de vedere al pregătirii, din punct de vedere al servirii, nimeni nu înțelegea nimic, foloseam din tot felul, nu aveam o direcție clară, nu știam nici eu cum să o definez, vreau să fie și cu aia, și cu aia, să pun și din aia, dar să arăt, uite, știu și molecular, știu și clasic, știu și... Era o varză totală. Și apoi, încet, încet, m-am adaptat României, fără să mă adaptez României. Practic mi-am păstrat integritatea, mi-am păstrat ideologia, mi-am păstrat filozofia de a face lucrurile pe măsură și cât de bine puteam și mă pricepeam, însă m-am domolit în sensul în care am înțeles că de fapt mesajul și conceptul este cel care contează. Pentru că de fapt mâncare bună poate face absolut oricine. Dar să prezinți un concept și să-ți transpui ideea în farfurie, într-un mod onest, clar și foarte, să spun așa, plin de un sistem de valori pe care tu încerci să-l transmiți mai departe oaspeților, de fapt aia contează. Și eu practic ce am făcut în momentul? Am zis ok, eu vreau să mă transpun pe mine în farfurie. Eu ăsta sunt, asta fac. Vibrăm, ok, nu vibrăm înseamnă că probabil fie eu mai am de muncă, fie tu mai ai de umblat. Din două una. Dar acolo suntem, în punctul ăla. Toate meniurile de la Craiamo sunt, cum să spun, conceptuale. Fiecare preparat este un preparat conceptual. Au un mesaj la bază și mesajul transmite mai departe ideea în farfurie. De exemplu, când îți furi căciula singur, este conceptul de minciună și falsitate. Un manifest împotriva lanțului de distribuție din România, în care trufe de foarte bună calitate din România sunt distribuite în Italia și reimportate ca trufe italienești la un preț premium. Și acel moment este momentul când ne furăm căciula singur, pentru că nu apreciem ce avem și cumva oferim o valoare mai mare prin falsitate unui lucru doar pentru că el provine din afara granițelor noastre. Sau, de exemplu, ai sfeclito și este evoluția legumelor printr-o sfeclă în România. Sau cine se aseamănă se adună și este vorba despre ingrediente care provin din același mediu, care funcționează prin combinație în farfurie, pentru că ele așa au conviețuit. Sunt foarte, foarte multe. Avem conserve, proletariat și coși de pită, pentru a nu uita din toate problemele comunismului care au eradicat orice formă gastronomică a României în perioada respectivă și acum trebuie să o readucem la viață. Mulțumesc Oli, un preparat tribut mentorului meu din Londra, Oli Dabu. Adică e foarte simplu, dacă un preparat Craiamo nu are o idee în spate și un concept, ceva să te facă să simți și aici ceva, nu va ajunge în meniu. Și de fapt asta e frumusețea, îți spunem o poveste, dar o trăim alături de tine. Întotdeauna am spus și voi repeta mereu acest lucru, sunt mult prea tânăr și mult prea lipsit de experiență pentru a avea un preparat semnătură. Vreau să cred că preparatul semnătură va fi primul capitol dintr-o carte în momentul când mă voi retrage. Sper să ajung să prind foarte mulți ani în bucătărie, însă nu am preparate semnătură, sunt preparate la care țin foarte mult, pe care le perfecționez sau vreau să cred că le perfecționez cu fiecare ocazie, cu fiecare an, cu fiecare anotimp, însă nu am. Îmi place să gătesc din toate, îmi place să fie ca o provocare fiecare meniu, însă da, păstrez câteva care vor intra într-un portofoliu de clasice, să spun așa. Bucătăria românească cred că este
Deci nu știu cum să... Cred că de fapt este în continuă schimbare. De foarte mulți ani de zile deja este în continuă schimbare. Are un potențial imens. Cred că poate atinge locuri în care nu a mai fost până acum și cred că putem să stăm mândri cu capul sus în ceea ce înseamnă gastronomia mondială. Însă mai avem până ajungem acolo, pentru că trebuie să trecem peste toate lucrurile rele lăsate de comunism și cumva să construim totul de la zero. Să ajungem un pic în perioada interbelică, în care știm că gastronomia locală, mai ales gastronomia bucureșteană, era văzută la același nivel cu cea din Paris sau din Londra sau din altă capitală europeană. Însă asta e partea frumoasă. Eu întotdeauna asociez gastronomia din România cu melc, pentru că un melc evoluează foarte, foarte încet și se deplasează foarte, foarte încet. Însă, partea frumoasă cu melc este că își cară casa în spinare, ceea ce facem de fapt și noi. Noi la Craiamo, noi în România și multe alte restaurante care se chinuie foarte mult să ducă gastronomia mai departe, precum un melc. Și asta e partea frumoasă. Ținem România în spinare și o ducem în ritmul nostru mai departe. Au fost foarte multe premii de-a lungul carierei, foarte multe momente de mândrie, un moment în care eu am spus, măi, sunt mândru de mine și de munca mea pentru că o anumită entitate gastronomică sau un club gastronomic recunoscut internațional a spus, faci o treabă bună, în momentul ăla îți dai seama că, băi, poate chiar faci o treabă bună. Și au fost câteva, principalul a fost în momentul când World 50 Best Academy and Diners Club a ales Craiamo ca parte din proiectul 50 Best Discovery, printre cele mai bune restaurante din lume. Apoi guvernul francez prin la listă a numit Craiamo Outstanding Cuisine. Apoi când am apărut în CNN, pe coperta de la Forbes, Local Tongue, BBC, Sunday Times, au fost foarte multe. Toate au fost ca o validare a eforturilor. Și mărturisesc, mă așteptam să se întâmple, dar nu mă așteptam să se întâmple atât de repede, pentru că majoritatea au venit la 9 luni, un an de la deschidere și au venit ca o avalanșă, adică nu știam nici ce ne-a lovit. Noi încă nu eram pregătiți pentru ce urma să fie și au venit toate acestea. Și bineînțeles că te-au ambiționat ca și proiect și pe mine personal m-au ambiționat să trag și mai tare, și mai mult, să muncesc și mai mult, pentru că odată ce ele veneau, fiecare era ca o cărămidă pentru o zonă de confort care se crea la nivel de subconștient. Și am zis, zona de confort înseamnă game over. Și dacă intri într-o zonă de confort și începi să noți pe spate spunând da, sunt cel mai bun, clar de acolo este drumul se duce numai în jos, nu în sus. Și a trebuit întotdeauna să găsesc cât o provocare și o provocare și o provocare. Pentru că îți dai seama că muncești pentru oameni, pentru că este industria ospitalității. Tu muncești să faci oameni fericiți prin mâncare. Că vin premiile, că vin diplomele, că se agață pe perete. Da, este un sentiment super frumos. Însă, în esență, și cu și fără premii, vorbim despre mâncare și de a face oamenii fericiți. Și presiunea a fost imensă și este în continuare, dar cred că mai mult, în ceea ce mă privește pe mine, presiunea este să nu dezamăgesc și mai ales să nu dezamăgesc oamenii care au avut încredere în mine și înaintea premiilor. Da, 4 de 9, 1 de 11. Planul de viitor există, dar în continuare cuvintele bunicii îmi sunt în subconștient. Când îți faci planuri, Dumnezeu râde. Tot ce pot să spun este că acum în septembrie intrăm în ultimul an Craiamo, din ce mi-am promis eu inițial, mi-am acordat 7 ani să încerc să schimb ceva în locul în care suntem, cu filozofia pe care o avem și cu mentalitatea pe care încercăm să o transpunem mai departe din punct de vedere gastronomic. Și începe practic ultimul dans. Ce se va întâmpla cu Craiamo din septembrie anul viitor? Nu știu. Va fi aici? Probabil. Poate nu, poate da. Însă visez la un Craiamo peste hotare, exact așa cum este conturat el acum, doar pentru că în România am demonstrat că se poate și printre picături, că ai cu cine,
Cred că următoarea provocare ar fi să demonstrez că România își are locul în tot ceea ce înseamnă gastronomia mondială și să audă și alții de noi, pentru că merităm. Suntem acea voce care urlă cu disperare de ani de zile, să ne bage și pe noi cineva în seamă din punct de vedere culinar. Și dacă noi putem să contribuim la asta, de ce să nu o facem? Cred că și eu, la rândul meu, sunt mult prea tânăr și, cum am spus, nu am suficientă experiență în domeniu și experiență de viață încât să-mi permit să dau sfaturi, cum nu-mi permit să fiu un pedagog care să educe o industrie, ci mai mult să arate o latură a gastronomiei personale pe care dorește să o afișeze în fața lor. Însă, dacă ar fi un sfat sau mai mult aș spune o părere, ar fi întotdeauna să nu uite faptul că performanța vine numai cu disciplină. O persoană disciplinată va ajunge să facă performanță. Nu există talent în bucătărie, nu există un palette ascuns, nu există un easy way sau o scurtătură sau un shortcut sau ceva să te ducă în punctul respectiv, dar din punctul meu de vedere, cele trei să spun așa, lucruri de la care nu trebuie să te abazi niciodată sunt respectul, etica și loialitatea. Avându-le, îți vei crea disciplina. Având disciplină, vei ajunge la performanță. Și o să vezi cum toate sunt legate între ele. Însă să explici asta cuiva care nu s-a dat cu capul de pragul ușii de prea multe ori și care nu are cucuiele acolo ca dovadă, e un pic mai complicat. Pentru că îți va spune că ești old school.